Eli? Jucăm volei? Hello! Cine vrea să joace volei cu noi? Azi învățăm volei, dragii mei. Vă așteptăm aici la volei. Ok. Normal. Haideți să vedeți cum am învățat noi volei pentru voi astăzi. Hai, Eli. Ia, cum știm? Deci, astăzi Dă-te mai departe. mă învață. Mă învață cum să stau. Camera, cât Ok, haide, Eli. E spre mine, da? Da. Bine! Aproape. Hai, dă la tăticu. Ăla-i. Și tu. Bine. Aproape, aproape. Eli, încearcă să dai încetișor spre mine. Hai, încă o dată. Atenție. Lasă-mă mai jos un pic. Hai, nu dai tare. Hai. Și. Dă-i sus. Hai. Ăla-i. Eu! Bine, Eli! Acum încercăm varianta cu ambele mâini, da? Suntem profesioniști. 3. Bine, hai. Bine, încearcă să dai în sus. Uite așa. Ok. Spre mine, da? Hai. Ăla-i! Bine! Ah! Foarte bine ai dat. Efectiv, mingea. Hai, nu contează. 2, 3. Ăla-i! Eu! Ah! Nu! Acum. Bine! Și? Wow! Super! Atenție! Oh! Scuze! Mama mea. Atenție, rândul tău, da? Bine, Eli! Bine! Hai, Eli, tu! Bine, Eli! Bine! Yes! Acum eu, Eli Maria! Bine, fata mea! Deci, uitați aici, lecție de volei. Eli Maria aduce bucuria. Bine, Eli! Ăla-i! Am dat-o fix spre el. Foarte bine joci, foarte bine. 7 anișori, băi, chiar poate. Fetița mea! Hai, Nu 6. ia! Bine, Eli Maria! Bine! Bravo! Era să cad. Tati, acum să te văd. Acum eu, Eli! Bine, Eli! Tot eu. Aproape! Super! Tati, uite ce față a mea. Ia să vedem ce forță ai tu. Doamne, jucăria mea. Mi-ai făcut urmă. Și acum cu celălalt? Eli, tu ai făcut asta? Doamne, ce forță ai. Dar ia cu fața încoace spre soare, să ne lumineze, să ne dea vitamina D. Ia uite. Ia. Ia, cum da? Wow. Oh my god! Ce tare e, fiica mea! Așa sunt toți copiii. Să iubiți, să vă bucurați de viață, că e frumoasă și numai una. Și jucați-vă cu ei și minge și coardă și... Ia uite. Eu o să le dau mâncare la pescăruși. Sper că mai sunt în parc, era o vijelie atât de mare de ei. Dacă nu mai sunt. Ok, uite ce nu frumos. Ați văzut? Deci ăla era foarte. Și mai sunt puțini pescăruși. Suntem la fotbal, dar câte un pic așa hrănim și pescărușii, da? Da. Dacă îi hrănim cu pufuleți. E bine, dragii mei, e bine la pufuleți. Uite pescărușii, uite, a venit încă unul și a mai venit unul. Bine! Opa! Și un pic de volei. Bine, foarte bine. Wow! Astăzi suntem pe teren de fotbal. În teren de fotbal, noi și pescărușii. Dar nu prea e corect. Noi suntem numai 2 și nu e corect. Iar pescărușii cât sunt? 1.000.000. My god, 100! Bucuria, 1, 2 și... Wow! Foarte fain! Hai să vedem. Acum poți să dai bine. Ia! Fua! Numai că dă un pic în față. Ia, dragă! Zi la tati, cum ai dat, mamă? Așa Unul e? degete. Înțeles! Am Aha! dat aici. Dar știi cu ce trebuie să dai, da? Știi cum se dă? Așa. Exact! O să fel de vole cu piciorul. Dai? Ok. Important să facem mișcare. Cât de multă mișcare? Cer senin, frumos, voie bună, pescăruși, cățăi.
Ai, Doamne, e frumoasă viața asta. Haide! Ia să vadă tati, hai! Copiii sunt veselia, copiii sunt bucuria, copiii sunt motivația noastră de a fi fresh, de a trăi, de a iubi, de a fi mai buni. Și acum, azi lecții de volei. Dar tu vrei cumva să joci volei cu pescărușii? Wow! Deci Ronaldo, Cristiano Ronaldo, parfum. Încearcă și tati odată? Ok. Să ține eu camera? Da! Ia să vedem cum ții tu camera. Atenție! 1, 2... Stai. Încerc și eu să îl mișc bine, da? 1, 2, 3... 1, 2, 3... Stai! Aoleu! Scuze, eu am filmat cerul. That's okay. Credeam că el a dat... Cum dă de aici așa? Și acum, 1, 2, 3... Stai! Manevră! Nu te Am prins-o! filmezi bine. Am prins-o! Ține mingea! Atenție! Aoleu! 1, 2, 3... Atenție! Atenție! Fetița mea! Oh my god! Oh my god! Eli! Mama mea! Mamă, ce-am mai alergat! Ce sport am mai făcut! Eli! Oh god! Eli! Come, Eli! Haide! Haide, mine! Bine! Eli, mai poți de foame? Ia, strigă pe mami! Mami, e gata Mami! Mami! Nu mai putem! Mami! Mami! E gata masă! Nu mai putem! 1, 2, 3 și foame! Foame! Urlă foamea noi! Sha la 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 la! Și cu ea urlăm și noi! Sha la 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 la! Dragii mei, volei, iarbă în păr! Oh my god! Bine, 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 bine! Mai multe iarbă? Asta înseamnă viață! Multe iarbă! Ia! Ia! Wow! Numai unul, un 7 rând cât e unul, că au venit să joace fotbal cu noi. Cum e, Ali? Așa e, mă? Uite-i, uite-i, așa, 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 bine. Wow, uite că vine, vine, mă. Super! Tot așa, 1, da? Îl faci în 3 bucățele. Ok, ok. L-a luat. Hai că l-a luat. Serios? Hai, ia unde sunt pescărușii? Aha, câte unul, așa. Hai pescăruși la Eli Maria. Eli Maria vă aduce bucuria. Așa, mă. Deci împarți, ia. Jumătate tu, jumătate pescăruși. Așa, bravo, lumina mea. Uite cât sunt. Oh my god! Oh my god! Bine! Hai să mergem către căsică. Mergem? Da. Wow! A fost foarte frumos. A fost fain azi? Am hrănit și pescărușii. Nu. Cum? Am hrănit și pescărușii, nu? Dragii de ei. pescăruși! Dragii de ei. Da. Păi ce, numai noi să mâncăm pufuleți? A? Sunt frățiorii noștri. Da. Dacă sunt numai foarte mulți și departe. Deci. Dar păsărelele sunt prietenele noastre. Da, erau două. Am hrănit și pescărușii. Era frumos. A? Ce zici când îi spunem lui Iucu ce lecții de volei am luat azi? Am fost fain azi, da? Ce am făcut azi? Ce le povestești lui Iucu și lui mama? Că am făcut filmulețe. De-abia aștept să-i zic la mama și la Iucu că am filmat. Deci, să fie atât de exciting, doar că ei au comandat o mâncărică, yummy. Oh my god! Oare pe cine seamănă cu poftă de mâncare? Și ne doare burta de foame, dar că eu tot am vrut să stau. Dragii noștri, poftă bună și împreună cu Eli Maria vă dorim o zi minunată! Oh my god!